Bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, astăzi vă invităm să participați la spectacolul eveniment Stihuri și Cântări, organizat de Parohia Dobroteasa din București, unde ne aflăm în prezent, și Asociația Părinți pentru Ora de Religie. Vor participa actorii Magda Catone, Ana Calciu și Tomi Cristin, alături de copii de la Cercul de Pictură Buna Vestire Dobroteasa și alături de elevi ai școlilor din sectorul 3, Capitală. Cu doar câteva zile înainte de 1 iunie, copiii, părinți și profesori s-au întâlnit în biserică pentru a asculta stihurile și cântările creștine, ce au dat titlul evenimentului organizat de Asociația Părinți pentru Ora de Religie, la Biserica Buna Vestire Dobroteasa din București. În cadrul evenimentului, poeziile creștine interpretate de actori profesioniști, dar și de copii, s-au îmbinat cu muzica instrumentală într-o formă de exprimare a frumosului artistic spre slăvirea și mărturisirea lui Dumnezeu. De ce l-am organizat? Pentru că ne iubim copiii, biserica ne iubește pe noi și uite că ne oferă tot felul de ocazii să păstrăm credința străbună, credința creștină, valorile creștine și să le promovăm, punând în valoare talentele copiilor noștri. Ar fi de folos ca în școli lucrurile astea să se învețe și să devină o a doua natură ca un copil să știe și o poezie religioasă, pentru că Duhul care coboară într-o astfel de poezie poate să-l contamineze și calitatea asta a energiei bune este nevăzută și lucrează în timp. Vorbim de un eveniment organizat aici, în biserică, și avem o curiozitate. Aveți emoții? Da, culmea că am emoții. Vorbeam adineauri cu colega mea în biserică și probabil că se vede. Acum noi actorii ne știm între noi și am jucat mult împreună și probabil că și-a dat seama că m-a întrebat dacă am emoții. Într-adevăr am emoții, nu știu de ce am emoții. E foarte interesant că nu sunt un actor. Experiență totuși, nu? Nu numai că am experiență, dar chiar și în rândul colegilor mei trec drept un individ extrem de rece în fața unor asemenea evenimente, dar de data asta probabil că emoția se datorează faptului că nu este vorba de un spectacol. Dacă ar fi un spectacol, credeți-mă că n-aș avea emoții. Dar despre ce este vorba? Este vorba despre o dezvăluire personală, o mărturisire de credință, o dezvăluire personală, și mie ca actor nu mi-e ușor să fac lucrul acesta. Noi actorii suntem obișnuiți să ne ascundem în spatele unor personaje. Sigur că de data asta veți vedea în biserică cuvintele altora, cuvintele lui Nechifor Crainic, cuvintele lui Ion Pilat, cuvintele unei balade populare, ceea ce spun eu. Dar aceste cuvinte exprimă ceea ce simt eu, ceea ce cred eu. Am ales aceste cuvinte pentru că ele se apropie atât de mult de mine, încât spunându-le eu mă dezvălui pe mine. Cei trei actori ai Teatrului Național, Magda Catone, Ana Calciu și Cristin Tomi, au pregătit un recital de texte scrise de Sfântul Ioan Gură de Aur, Sfântul Ioan Hozevitul, Vasile Voiculescu, Costache Ioanid și alți autori. Colo în stâna oilor stă Maria să odihnească și pe pruncul sfânt să nască. Șezu jos și nu șezu să odihnească lucrul desbieratul oilor, desăritul mieilor. Maica Sfântă a oftat, s-a întristat și din gura cuvântat. Oi, de orice rău veți da, voi să nu puteți viera. Maria s-a ridicat, drumul lor și l-a urmat și au mers. Poate fi arta, cea de-a șaptea artă, o formă de apropiere de Dumnezeu? Pentru că vorbim despre artă, despre frumos și despre trăire creștină, ne-am pus întrebarea. Cum își exprimă credința un actor? Rămâneți alături de noi și veți afla chiar din mărturiile actorilor prezenți la acest eveniment. Fiecare om are un talent care trebuie transformat în talent. Pentru actor și în cazul acesta al meu, de mai mulți ani încerc să fac acest lucru, să vin cu texte creștine, fie sub formă de teatru creștin, fie sub formă de poezie și recital de poezie, tocmai pentru a aduce și a găsi și a folosi mijloacele artistice în a-L mărturisi pe Dumnezeu. Când
când ați redescoperit această exprimare a credinței prin teatru? Cred că de vreo 6 ani, de fapt, fac numai acest lucru. Am avut multe proiecte, mai ales de poezie, de recital de poezie, dar și spectacolul creștin Diaconița Olimpiada, care a fost foarte bine primit de oameni și care m-a încurajat să vin în viitor și cu alte proiecte și care pe mine mă definește această formă de exprimare de teatru creștin, poezie creștină. Vorbim despre artă, despre frumos, despre credință. Cum se poate exprima, în cazul unui actor, credința prin actorie, prin teatru? Multă vreme am crezut că suntem anatemizați și că nu vom putea niciodată să vorbim despre teatru și credință la un loc. Sfântul Filimon ne-a ajutat să deschidem o fereastră spre comunicarea asta de plină și să ajungem să înțelegem că suntem mărturisitori și ideea de a șlefui în limbajul nostru tot ceea ce vrem să spunem, bucuria de a fi tot timpul în mijlocul oamenilor un exemplu, demnitatea cu care te prezinți în fața celorlalți și atenția cu care îi privești, cred că îngemânează această legătură, aceste legături care credeam că, așa din neștiința noastră, că sunt imposibile, sunt de legat și incompatibile. Pelerinul însetat în vatra ta a mutat, lumină lină, leac divin, încununându-l pe străin, deasupra stinsului pământ, lumină lină, logos sfânt. Ce a făcut cerul și astăzi am pregătit Siciliana de Paradis. Este o piesă de virtuozitate. Am ales-o din cauza că e foarte melodioasă și mi s-a părut potrivită pentru biserică. Noi doi am pregătit Cearda de Alberto Curci, o parte din ea, generalul era mai lung. Eu am început piesa aceasta și după aia el m-a acompaniat. Ce spunem tu, nu e cam grea vioara pentru tine? Nu, nu este. Acum am trecut la o mărime cam mare și mă cam chinuiesc cu ea, dar o să mă obișnuiesc. Din Palatul Treimii, în peștera. Am văzut copii frumoși, crescuți în familii frumoase, creștinești. Am văzut copii talentați, care și-au exersat darurile cu ajutorul dascărilor lor și iată școala a revenit în tinda bisericii. Un moment inedit l-a constituit prima parte a evenimentului când părintele Florin Busuioc, protopop în sectorul 3 Capitală, a fost invitat să rostească un cuvânt în fața celor prezenți. Și le adun în suflet raiul liniștit al vieții tale și mi-i fă ca în zor de ziua, când o fica să se scoare, să-i văd blâns, cu minți și vesel, îndreptând spre mine pașii, cum îndreaptă către tine. Ați recitat această poezie în mijlocul acestor copii, dar și alături de mari actori precum Tomi Cristin, Magda Catone și Ana Calciu. Ați avut emoții, părinte? Am retrăit emoțiile pe care cu ani în urmă le aveam atunci când participam la concursurile de recitatori și a fost pentru mine o emoție în plus faptul că acești mari actori erau în preajma mea. De multă vreme n-am mai recitat o poezie, iar acum, într-adevăr, a fost un moment inedit și pentru mine. Felicitări pentru eveniment! Ne-am bucurat să fim astăzi în mijlocul copiilor alături de mari actori. Cât a durat organizarea evenimentului?
A durat aproximativ 3 săptămâni. Am vrut să se întâmple lucrurile foarte repede, să fim primii care spargem gheața acestui gen de evenimente în cadrul Asociației Părinți pentru Ora de Religie, pentru că în cadrul acestei asociații ne propunem pentru copiii noștri să cultivăm tradițiile autentice și valorile și să împlinim aceste trei cercuri din care e compusă sigla APOR, biserica, familia și școala. Ce înseamnă pentru parohie, pentru comunitatea de aici, un astfel de eveniment cultural-artistic? Eu l-aș numi o lucrare sufletească, pentru că a pornit din inițiativa părinților, din dragoste pentru copii, din partea Asociației Părinților pentru Ora de Religie, cu care am lucrat și lucrăm foarte frumos și ziditor, din partea școlii cu care colaborăm nu de acum și suntem în împreună lucrare de când am redeschis Biserica Dobroteasa, a corpului profesoral, doamnei directoare, profesoara Gheorghița Badea, și a celorlalte școli cu care avem parteneriate. Copii de grădiniță, copii de clasa 1-4 și mai mari. Această lucrare, cred eu, va ști sau se va strădui sau va așeza și la sufletul copilului, fie că este pruncuț, fie că este în drum către adolescență sau adolescent sau preadolescentă, adolescență, să pornească această lucrare de în inima lor, către noi și noi către ei, dar împletită cu lucrarea părinților. Și să înțeleagă cât de importantă este ora de religie pentru generațiile, pentru copiii noștri, de azi, de mâine, și să rămână așezat la sufletul lor, în inima lor, în mintea lor, că biserica este stâlp și temelie pentru fiecare dintre noi și să le dea acea stabilitate și statornicie în lupta pe care va trebui să o ducă sau care îi așteaptă când se vor face mai mari și vor avea și la rândul lor responsabilități, fie la vremea liceului, fie la vremea studenției sau după terminarea studenției. Exprimările profunde ale ființei umane, concretizate prin poezie creștină și muzică instrumentală și religioasă, au creat atmosferă de rugăciune și înălțare întregului eveniment. Un eveniment care a determinat ca fiecare participant, copil sau actor, să-și exprime talentul ca talent dăruit de sus spre mărturisirea și slava lui Dumnezeu.